Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă vreți să ne ridicăm, voi citi un text și apoi mă voi ruga. 2 Împărat, capitolul 8, începând cu versetul 3. 2 Împărat, capitolul 8, începând cu versetul 3. După 7 ani, femeia s-a întors din țara filistenilor și s-a dus să roage pe împărat pentru casă și ogorul ei. Împăratul stătea de vorba cu Gehazi, slujitorul omului lui Dumnezeu, și zicea: istorisește-mi, te rog, toate lucrurile mari pe care le-a făcut Elisei. Și pe când istorisea împăratului cum înviase pe un mort, tocmai a venit femeia pe al care fiul înviase Elisei să roage pe împărat pentru casă și ogorul ei. Gehazi a spus: împărate, domnul meu, iată femeia și iată fiul ei pe care l-a înviat Elisei. Amin. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această seară, pentru acest loc, pentru acești oameni care au hotărât să se închine, să-ți dea slavă. Mulțumesc că am onoare să pot să vin să deschid cuvântul Tău. Și mă rog că Tu să îmi dai cuvinte, ca cei care sunt aici să fie binecuvântați, să fie zidit, să fie încurajat, transformat în cuvântul Tău. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, avem nevoie de cuvântul Tău. Cuvântul Tău este Cel care dă viață, este Cel care transformă și avem nevoie de Duhul Tău cel Sfânt să ne deschidă mintea și inima ca să înțelegem cuvântul Tău. Tată, mulțumesc. Ajută-mă în numele Lui Iisus. Amin. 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 Puteți să luați loc. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că am putut să ajungem împreună cu Alex și îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi l-a dat ca cel care m-a însoțit și cu care am venit împreună. Timpul a trecut repede, pentru că am putut să vorbim pe drum și vreau să împărtășesc câteva gânduri cu voi în această seară și o să vorbesc despre un personaj despre care poate nu se aude foarte multe, nu se predică despre el, nu se aude despre el, pentru că pentru mine viața lui este o tragedie, este ceva trist. Și scopul pentru care vreau să vorbesc despre el e ca să nu facem același greșeli care a făcut el. În Biblie avem exemple, tot fel de exemple. Unele exemple sunt ceva de genul: ai văzut ce a făcut, du-te și fă la fel. Alte exemple sunt ceva de genul: ai văzut ce a făcut el, să nu faci așa. Omul despre care vreau să vorbesc este Gehazi. Gehazi este a fost slujitorul lui Elisei, a fost slujitorul omului lui Dumnezeu. Ce este trist și tragic în viața lui este că viața lui nu s-a terminat cum trebuia să se termine. În viața lui nu a ajuns unde trebuia să ajungă. În viața lui nu a avut impact care trebuia să-l aibă. De aceea chiar nu se predică despre el. O să auzi predici despre Moise, despre Elie, despre Elisei, despre Iosu, despre Gehazi. Nu. Deși era slujitorul omului Dumnezeu, Elisei. Iosu a fost slujitorul lui Moise și când Moise a plecat, Iosu a devenit un om care a devenit un om de impact. Elisei a fost slujitorul lui Ilie când Elie, ziceți? Sau Ilie, așa. Când Ilie a plecat, Elisei i-a luat locul și a fost un om care a avut impact.
Gehazi este slujitorul lui Elisei, dar când pleacă Elisei, Gehazi nu este un om de impact. Gehazi nu reușește să devină ce trebuia să devină. Dacă Dumnezeu lucrează din slavă în slavă, și așa este, pentru că așa spune Scriptura, Elisei a înțeles acest lucru, de aceea când Eli se pregătește să fie rapid la cer, îi spune, cere ce vrei să fac pentru tine. Și ce cere Elisei? Va o dublă măsură de Duhul care este peste tine. Cu alte cuvinte, ok, Ilie, tu ai fost unul dintre cei mai puternici proroci, ai făcut lucruri extraordinare, care au impresionat oamenii foarte bine, dar uite, nu vreau ce ai tu, vreau de 2 ori mai mult decât ce ai tu. Slavă în slavă. Domnul Iisus vine și spune la ucenici, cei care cred în mine, ucenicul nu este mai mare decât stăpânul, dar orice ucenic desăvârșit este ca și stăpânul. Și el ne spune, cel care crede în mine, adevărat vă spun, și zice adevărat că știa că noi nu o să credem asta, mulți dintre noi. Deci adevărat vă spun, cel care crede în mine va face lucrările care le fac, va face și mai mari. Pentru că Dumnezeu lucrează din slavă în slavă. Deci, în logica lui Dumnezeu, avem Ilie, avem Elisei de 2 ori mai mult. În logica lui Dumnezeu, Gehazi trebuia să meargă și mai sus. Dar nu s-a întâmplat așa pentru el. Textul care l-am citit este împrejurare cu sunamită care a fost ajutat de Elisei, dar nu asupra ei mă focalizez, dar asupra lui Gehazi. Pentru că citesc cuvintele următoare. 2 Împărați, 8, versetul 4. Împăratul stătea de vorbă cu Gehazi. Bineînțeles că era cunoscut, era slujitorul lui Elisei. Împăratul stătea de vorbă cu Gehazi, slujitorul omului Dumnezeu, și zicea, istoritește-mi, te rog, toate lucrurile mari care l-a făcut Elisei. Dar parcă la un moment dat, i-au vrut să transmită mai departe, dar s-a pierdut firul. Și astăzi, mulți copii al lui Dumnezeu doar istorisesc ce a făcut Dumnezeu, dar nu pot să spună ce au trăit ei, ce a făcut Dumnezeu. Și nu este normal. Dumnezeu nu ne cheamă doar să... E foarte bine să spunem ce a făcut, dar vrea și să spunem ce a făcut pentru noi, cum a zis la cel îndracit din Gadaren, când a fost eliberat, a zis, vreau să merg cu tine, Iisuse, și Domnul Iisus zice, nu, du-te la ei tăi și spune-le ce ți-a făcut Dumnezeu. Trebuie să spunem ce a făcut Dumnezeu pentru noi. Nu doar să istorisim ce s-a întâmplat acum, nu știu cât timp. Pentru că atunci când doar povestim lucrurile mari care Dumnezeu l-a făcut în trecut și nu putem spune ce face acum, dăm impresia că acel Dumnezeu era puternic doar în trecut. Și că astăzi nu prea poate să ajute oamenii cu problemele lor, ceea ce e complet fals, pentru că Dumnezeu nu se schimbă. Este același ieri, azi și în veci. Nu numai că îl vedem pe Gehazi, care spune lucruri mari care l-a făcut Elisei. El era ucenicul lui Elisei, dar el nu a făcut nimic din lucrurile respective și un lucru grav. Timp ce el povestește, probabil, cum Elisei a vindecat, cum a înviat, cum a făcut asta, timp ce el povestește asta, el este lepros. E lepros. E deja lovit de lepră aici. Vorbește de lucruri mari, dar condiția lui e lepros. Și asta uneori este ceea ce trăim.
vorbim de victorie, vorbim că Dumnezeu este mare, vorbim. Dar dacă ne uităm la condiția noastră, când lumea se uită la pănțelul zi, dar ce spui sună frumos, dar ce văd arată urât. Și nu este normal. Asta este viața lui tragică a lui Gehazi. Era destinat să fie un om despre care să auzim și noi. Dar ceva s-a întâmplat pe drum și nu a primit, nu a transmis, nu a devenit ce trebuia să devină, nu a terminat cum trebuia să termine. Și dacă nu suntem atenți, dacă facem același greșeli care l-a făcut și el, și viața noastră va fi o tragedie. Din punct de vedere omenesc, unii ar zice, pe viața lui nu a fost așa o tragedie, pentru că avea acces la împărat. Aici vedem stata de vorba comparatul. Deci, el are acces la împărat. Sigur nu moare de foame. Din punct de vedere, să zic, social așa, e ok, are ce mânca, e cunoscut de împărat, împăratul îl invită, ia mai zi ce facea Elisei. Din punct de vedere uman, să zicem, nu a terminat-o chiar așa rău. Nu este un om, să zic, al strazii care nu are ce mânca și moare de foame. Dar din punct de vedere al planului Dumnezeu pentru viața lui, este o tragedie ce trăiește el. Ce vreau să spun prin asta? Poți să fii copil al lui Dumnezeu, să mergi chiar la biserică, să ai un serviciu bun, să faci o carieră, totul, din punctul ăsta de vedere, să fie rezolvate. Și totuși, din punct de vedere al lui Dumnezeu, se uite la viața ta și zice, ce tragedie. Nu pentru asta. Aveam ceva mult mai mare pentru tine, dar nu ai înțeles, n-ai priceput. Ai trecut pe lângă. Nu pentru că Dumnezeu are un lucru mare pentru tine și cred că are pentru fiecare dintre noi, că acest lucru se întâmplă neapărat. Dacă facem anumite greșeli, trecem lângă ceea ce Dumnezeu are pentru noi. Gândiți-vă că un om cum este Gehazi a stat tot timpul, aproape tot timpul, pentru că așa era, să zic, cel care era slujitorul. Stătea tot timpul lângă el. A stat tot timpul lângă un om puternic, înțelept, cum este Elisei și totuși, am o expresie că am învățat aici în România, nu s-a lipit nimic de el. Nimic. Nu s-a lipit nimic. Și dacă facem același greșeli ca și el, o să vorbim de Domnul Iisus, de cât de mare, de ce a făcut el și ce trebuie să vorbim, dar în viața noastră, parte din ceea ce spunem, de puterea lui, de ceea ce a făcut el, parcă nimic nu se lipește. Și asta este o tragedie. Și asta vrea Satan. Să vorbim de un Iisus, dar în viața noastră să nu se vadă puterea lui Iisus. Atunci el zice, ok, puteți continua așa, pentru că nu sunteți un pericol nici pentru mine, nici pentru cei din lume. O să citesc un alt text din viața lui Gehazi, deja. Un alt text unde putem vedea că prorocul a încercat să-i transmită mai departe ceva. Elisei a încercat să-i transmită mai departe ceva. Cum Domnul Iisus a transmis mai departe la ucenici și le-a zis, voi la rândul nostru faceți ucenici, cu alte cuvinte, transmiteți mai departe. Dar undeva, nu știu, s-a pierdut ceva. Și suntem unde suntem astăzi. În Împăratul, 2 capitole înainte, în Împăratul 4, vedem că moare fiul Sunamitei, ok? Și ia o femeie de credință, se duce la Elisei și spune ce se întâmplă. Și la versetul, nu citesc totul, dar la versetul 29, Elisei vorbește cu Gehazi și spune așa. Și Elisei a zis lui Gehazi, încingeți mijlocul, ia toiagul meu în mână și pleacă.
în Scriptură, mai ales în vremurile respectiv, toiagul este simbolul autorității. Toiagul este un simbol al puterii. Deci când Elisei zice, ia toiagul meu, este un transfer de autoritate, este un transfer de putere. Nu este un fapt doar așa. Da? Deci când zice, ia toiagul meu, îi transferă ceva. Zice, ia toiagul meu în mână și pleacă. Dacă vei întâlni pe cineva, să nu-l întrebi de sănătate și dacă te va întreba cineva de sănătate, să nu-i răspunzi. Să pui toiagul meu pe fața copilului. Versetul 30. Mama copilului a zis, viu este Domnul și viu este sufletul tău, nu te voi părăsi. Și el s-a sculat și a mers după ea. Gehazi le luase, cum zice? Leo, ok. Sunt vorbitor de limba franceză. Limba română am învățat-o, deci când fac greșeli, nu fiți prea strict cu mine. Ok, Gehazi le luase înainte și pusese toiagul pe fața copilului. Dar n-a dat niciun glas, niciun semn de simțire. S-a întors înaintea lui Elisei și i-a spus lucrul acesta și a zis, copilul nu s-a trezit. Copilul nu s-a trezit. Ia toiagul meu, tu te pune peste fața copilului. S-a dus, a primit, s-a dus, a făcut, nu s-a întâmplat nimic și el se întoarce și spune, nu s-a întâmplat nimic, copilul nu s-a trezit. Și aici sunt alte texte care arată de ce de fapt Gehazi a ajuns unde a ajuns. Și repede, înainte să merg mult mai adânc în textul ăsta, ce face el aici. Dar deja vedem că Gehazi, de ce a luat lepra? Este pentru că a alergat după banii lui Naaman, leprosul. Da? Deci era foarte captivat de materialismul, de bogățile, de materialism. Deci Dumnezeu știe că avem nevoie să dormim într-un loc, știe că avem nevoie de mașini, știe că avem nevoie de a muncă și așa mai departe. Eu nu am mașina, l-a trimis pe Alex, are mașina, deci are grijă de tot cu Dumnezeu, da? Dar să nu facem greșeală să fim materialist. Dacă ești materialist, chiar fiind mântuit, e garantat că viața ta va fi o tragedie. Pentru că dacă îți place foarte mult lucruri materiale, încât să faci orice, că așa a făcut Gehazi, a mințit, a făcut orice să le obțină, e garantat că nu vei ajunge să devii persoana care ar fi trebuit să devină. Deci da, avem nevoie, dar nu lăsa niciodată că lucrurile materiale să pună stăpânire pe tine. Altfel viața ta o să fie o tragedie. Asta vedem în viața lui. Un alt lucru care vedem în viața lui este că este un om foarte superficial și vedem și asta aici. Pentru că el a stat mult timp cu Elisei și nu înțelege cine este Elisei. A stat mult timp cu Elisei și nu înțelege cine e Elisei. Pentru că, o să mă întorc la pasajul care l-am citit, dar hai să vă ce vreau să spun prin asta. După asta citesc în 2 Împărat 5, începând cu versetul 20, versetul 20. Gehazi, slujitorul lui Eliseu, lui Dumnezeu, a zis în sine, iată că stăpânul meu a cruțat pe sirianul acela Naaman și n-a primit din mâna lui ce a adusese. Viu este Domnul, că voi alerga după el și vor capăta ceva de la el. Și Gehazi a alergat după Naaman. Și când Naaman l-a văzut, s-a dat jos din cap, să iasă dinainte și a zis, este bine totul. El a răspuns, totul este bine. Stăpânul meu mă trimite să-ți spun. Iată că au venit la mine 2 tineri din muntele lui Efraim, dintre fii porcilor. Dau pentru ei, te rog, un talent de argint și 2 haine de schimb. Naaman zis,
fac plăcere și a doi talenți. Ok? Bun. Și chiar a fost însoțit. Verset 24. Ajungând la deal, Izai l-a luat din mâinile lor și l-a pus în casă. Apoi a dat drumul oamenilor acelor la care au plecat. După aceea s-a dus și s-a înfățișat înaintea stăpânului său Elisei și a zis: de unde vii Gehazi? El a răspuns: robul tău nu s-a dus nicăieri. Bun. El este un proroc tot timpul. E cu un proroc tot timpul. Da? Se duce, face business-urile lui, da? Și vine, stă în fața prorocului și crede: n-are cum să știe ce am făcut acolo. N-ai înțeles nimic. Nimic nu s-a lipit de el. Pentru că dacă ar fi înțeles ce înseamnă un proroc, ar fi știut că sunt mari șanse că prorocul să știe de unde vine. Deci, asta sunt greșeli care l-a făcut. A stat tot timpul lângă un om, dar n-a înțeles ce e omul care este lângă el. Și să nu-l criticăm prea mult pe Gehazi. Noi vorbim mult de Iisus, dar oare înțelegem cine e Iisus? Ce poate face Iisus? Când citesc Scriptura și văd ce facem, zic nu. Da, îl cunoaștem așa că e Mântuitorul nostru, dar mai trebuie să zicem: Doamne, învață-mă cine ești. Și ce îi spune Elisei? Versetul 26. Dar Elisei a zis: oare n-a fost Duhul meu cu tine când a lăsat omul acela carul și a venit înaintea ta? Este acum vremea de luat argint, aine, măslin, vit, oi, boi, rob și vabe. Lepra lui Naaman se va lepi de tine și de sămânța ta pentru totdeauna. Și Gehazi a ieșit dinaintea lui Elisei de lepra albă ca zăpadă. Un om care trebuia să vindece pe alt, acum lepra lui Naaman e asupra lui. De ce? A iubit prea mult lucru material. Da. Și astăzi, în lumea modernă, este o ispită. Pentru că economia face că tot timpul trebuie să iasă ceva nou. Tot timpul. Un telefon nou, un televizor nou, o mașină nou. Tot timpul trebuie să iasă ceva nou. Și atunci și cei care produc acele lucruri noi trebuie să vină la tine să te convingă: știi, viața ta nu e împlinită până nu cumperi produsul nostru. Atunci vei fi împlinit. Asta este, ți-am zis, rezumatul tuturor mesaje publicitare, asta este. Viața ta nu este împlinită până numai când o să asta o să vezi. Atunci ești om, atunci ești lumea, atunci o să fii fericit. Dacă ai asta, da? Dar nu este adevărat. Pentru că după ce ți-au vândut, tot aceeași oameni vin zic: și am mai scos ceva, ce ți-am vândut, îi lipsa ceva, da? Dacă asta nu e, se rezolvă, da? Deci, niciun după niciun. În fine, hai să mă întorc la Gehazi. Este lovit de lepra aici. Mă întorc la toiag. I se dea toiagul, deci a fost un om materialist, a fost un om care, foarte superficial, stătea lângă un om, dar nu a luat timp să observe omul și să cunoască bine omul. Vezi? De exemplu, ești în biserică, vezi un frate, îl vezi, pace. Asta e foarte ușor. Poate aveți anumite activități. Dar să iei timp să observi om, să cunosc omul, e mult mai prețios. Pentru că s-ar putea să descoperi bogății. Comori ascunse. El a trecut lângă acele comori ascunse. Tragic pentru el. Și tragic pentru noi, dacă nu am timpul să observăm. Vorbim de Iisus, ok. Dar e bine să luăm timpul să observăm în Scriptură cine este acest om Iisus Hristos și ce a făcut. Să nu-L cunoaștem doar așa într-un mod superficial, dar să-L cunoaștem într-un mod mult mai adânc. Să nu-L cunoaștem cum cei din lume îl cunosc. Pentru că și unul care este în lume inspirat de Iisus, da, a auzit, da, a fost un om deosebit, a trăit, dar ca cunoștința noastră despre Domnul Iisus e același cunoștință ca cei din lume, cum viața noastră va fi diferită?
trebuie să-L cunoaștem mai adânc decât ei. Întingeți toiagul, ia toiagul meu și du-te și pune toiagul pe el și el se duce și face exact ce se spune, dar nu se întâmplă nimic. Și el se întoarce și zice, nu s-a întâmplat nimic. Deși trebuia să se întâmple ceva. Și Domnul Iisus a spus, acest gest Domnul Iisus l-a făcut și ucenicilor săi. L-a transmis autoritatea Lui, l-a transmis puterea Lui. Le spune, mergeți, toată autoritatea mi-a fost dată în cer și pe pământ, mergeți. Spune, iată v-am dat puterea să calcați peste șer, peste scorpion și peste toată puterea vrăjmașului și nimic nu va vătăma. Da? Deci Domnul Iisus a făcut acest gest, a transmis. Dar ce trebuie să înțelegem? Când Domnul Iisus transmite autoritatea sau puterea Lui, autoritatea Lui sau puterea Lui nu funcționează automat. Nu funcționează independent de cel care o folosește. Gehazi avea toiagul lui Elisei. Dar mintea lui, modul lui de a gândi și de a face, nu era în armonie cu această putere care el încerca să o folosească. Și voi explica ce vreau să spun prin asta. Pentru că de multe ori se întâmplă așa. În primul rând, el s-a dus, a pus toiagul. Deci, efectiv, când citesc aici, el s-a dus, a pus toiagul, a zis, se întâmplă ceva? Nu se întâmplă. Nu se întâmplă nimic. Ok, bun. Alerg acolo, zic, ok, am pus, dar copilul nu s-a trezit. Și uneori facem asta. Citim anumite lucruri din Scriptură, încercăm să le facem și nu funcționează. Și de ce nu funcționează? Pentru că încercăm să le facem fără să înțelegem de ce Dumnezeu ne spune să le facem și ce se întâmplă în spatele acestor lucruri care le facem. Adică o înțelegere adâncă a lucrurilor. O problemă care a avut aici Gehazi, a pus toiagul, a văzut că nu se întâmplă nimic, a plecat. Înseamnă că nu știe cum funcționează puterea spirituală. Pentru că el este ucenic. Știți când a venit Elisei? Când a ajuns Elisei la acel copil mort, copilul mort nu s-a trezit imediat. Hai să vă citesc ce se întâmplă. Adică ce vreau să arăt? El a venit și a vrut că într-un minut când a pus toiagul, copilul să se scoale, când stăpânul lui ajunge, copilul se scoală după mai multe minute. Nu într-un minut. Și asta facem noi astăzi. Vrem să rezolvăm într-un minut ceea ce Domnul nostru face într-o oră, de exemplu. Și atunci, chiar dacă ne-a transmis autoritatea Lui, nu funcționează. Pentru că Domnul Iisus se ruga ore, noi ne rugăm secunde. E același putere. Nu funcționează cu secunde. Funcționează cu ore. Când Elisei ajunge, uitați ce se întâmplă, versetul 32. Când a ajuns Elisei în casă, iată că murise copilul, culcat în patul lui. Elisei a intrat și a închis ușa după ei, după amândoi, și s-a rugat Domnului. Bun. Biblia zice, a ajuns Elisei, a închis ușa. Deci, că asta o să fie între eu, Dumnezeu, și o să vedem ce se întâmplă cu copilul ăsta. În fine, s-a rugat. Oare Biblia zice că s-a trezit copilul? Nu. Dar Elisei nu a zis. Biblia zice, Elisei s-a rugat. Nu s-a trezit. A deschis ușa. Gehazi! Nu s-a trezit copilul. Nu faci asta. Da?
Când s-a rugat, apoi el face ceva. Zice așa, s-a rugat Domnului, s-a suit și s-a culcat pe copil și a pus gura pe gura lui, ochii lui pe ochii lui, mâinile lui pe mâinile lui și s-a întins peste el și trupul copilului s-a încălzit. Dar tot nu s-a trezit încă copilul. Elise a plecat, uite versetul 35, Elise a plecat, a mers încoace, încolo, prin casă, apoi s-a suit iarăși și s-a întins peste copilul și copilul a salutat de 7 ori și a deschis ochii. Deci Elise a venit, s-a rugat, s-a pus pe copilul, a ieșit din cameră, s-a dus prin casă, a mers la bucătărie, a mers, nu știu unde, a mers prin casa respectivă. S-a dus din nou, s-a pus pe copil și copilul s-a trezit. A stăruit. Faptul că copilul nu s-a trezit, nu l-a destabilizat. A zis, moarte, o să vedem între tu și eu cine are mai multă credință. A zis, ok, nu e nimic. Mă mai duc să respir un pic. Revin, așteaptă-mă, revin. S-a dus prin casa și s-a întors. S-a rugat și copilul s-a trezit. Bun. Asta este stăpânul, este Elisei. A făcut toate astea ca să se trezească copilul. Ucenicul lui a crezut că nu s-a întâmplat nimic. Nu a înțeles. Că e o bătălie, că e o luptă, că trebuie stabilit. Deși avea putere, dar pentru că nu a făcut ce cerea această putere ca să lucreze, nu s-a întâmplat nimic. Și acolo suntem astăzi. Domnul Iisus a transmis bisericii autoritatea Lui. Dar dacă biserica Lui nu știe cum funcționează autoritatea și puterea primită, copilul nu s-a trezit. Sau mai rău, astăzi Domnul Iisus nu mai vine. Nu? Sigur? S-a schimbat atunci. Nu s-a schimbat. Dacă nu s-a schimbat, dacă e înainte vindecat, nu văd de ce astăzi să nu vindeci. Problema este că undeva am uitat cum funcționează autoritatea. Am uitat cum funcționează puterea. Nu doar pentru că ți-a dat-o, automat o să funcționeze. Există lucruri care trebuie să le faci dacă vrei să aveți puterea lui Dumnezeu în viața ta. Și asta este tragedia lui Gehazi și care poate deveni tragedia noastră. Să avem un proroc și acum Domnul Iisus e mai mult decât proroc, să avem ca Mântuitor pe Domnul Iisus Hristos, să nu înțelegem cine este, să fim superficiali, să fim legați de lucrurile Pământului și să nu ajungem să fim ce trebuie să ajungem în planul lui Dumnezeu. Fiecare ucenic al lui Hristos, ascultă bine asta, fiecare ucenic al lui Hristos e chemat să fie un eliberator, un vindecator pentru oameni oprimați. Fiecare. O să-mi spui, unde scrie asta în Biblie? Mulțumesc că ai întrebat. Dacă n-ai întrebat, mă întreb eu pe mine și o să citesc asta. Asta e textul meu, un text care citesc tot timpul. Cred că se supără că citesc asta. Nu eu am scris asta, da? Nu eu. Nu eu am scris, nu eu am scris. Deci dacă e să te super, nu pe mine. Ok, Marcu 16, versetul 15, da? Apoi le-a zis, vorbește Domnul Iisus cu ucenici. Duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice faptură. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi osândit. Și apoi continuă. Nu ne oprim la versetul 16. Continuă. Iată semnele care vor însuți pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate draci, vor vorbi limbi noi, vor lua în mâna și dacă vor bea ceva de moarte, nu-i va vatama. Își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavi se vor însănătoși. Asta este ceea ce Domnul Iisus a spus despre cei care vor crede.
nu despre pastor, nu despre prezbiter, nu despre diacon. Nu! Oricine care crede zice, tu ești un martor, te vei duce și vei ajuta pe oameni. Dar Satan nu vrea să crezi asta. Satan vrea să spună, ești mântuit bun. E sigur că vrei să fii frustrat. Da, să sigur. Bun. Ok, deci nu-ți schimbare. Uite ce-ți spun că ești mântuit. Da, uite. De ce să-ți bați prea mulți cap să-L cunoști pe Iisus, să crești așa? Ești mântuit? Uite, e de ajuns. Ține-o tot așa, nu te dui în lume, crește frumos, cu minte, nu mă deranja și nu vine să scap cei care sunt robime, stai cu minte în banca ta, dar lasă pe celălalt să facă ce trebuie să facă. Tu ești mântuit, ocupă-te de cozonacul tău care e la cuptor și atât. Și unii creștini, din păcate, trăiesc așa. Și nu înțeleg că orice creștin, orice ucenic al lui Hristos, automat Domnul Iisus Hristos te trimite la anumite persoane să le ajute. Și ca atare, destinul fiecare ucenic al lui Hristos este un destin mare. Pentru că vei fi, Dumnezeu vrea că tu să fii dacă vrei, un Moise pentru cineva. Un Iosua pentru cineva. Și poate o să spui, da, când mă uit la mine, nu văd nimic deosebit la mine. Nu e nimic ce deosebit la tine este Iisus. Nu te uita la tine. Nu te uita la tine. Destinul nostru ca și urmaș al lui Hristos este să avem impact în lume. Și nu poți să ai impact dacă doar stai cu minte în bancă în fiecare duminică. Singurul impact care îl ai este că temperatura scaunului crește când ce stai pe scaun. Voi sunteți lumina? Voi sunteți sarea? Trebuie să avem impact. De afara puterea Lui nu putem avea impact. Și atunci trebuie să înțelegem cum funcționează puterea Lui Dumnezeu. Și în seara asta nu să am pretenția să dezvolt tot subiectul, dar vreau doar spre încheiere să-ți dau, să mai citesc un text și să te încurajez și să mă încurajez și să înțelegem un lucru despre puterea Lui Dumnezeu, care este la dispoziția celor care au crezut. De exemplu, în cartierul unde stau, nu departe de mine, era un izvor. Dar eu nu știam că era izvorul respectiv acolo. Și atunci tot timpul mă duceam să iau apa la magazine și așa mai departe. Și într-o zi când mă plimbam, mă uit și văd, stai puțin, parcă acolo curge apă. Și m-am apropiat și am văzut că e izvor. M-am apropiat, am mai venit acolo cu o sticlă și am băut și apa era foarte bună. Și am zis, acum o să vin să iau apa de aici. Tot timpul cât am stat acolo, vreo 3 ani când am stat, fără să știu de izvorul respectiv curgea tot timpul. Când am fost conștient de existența lui, când am luat sticle și m-am dus, am putut să beau din el. Exact este așa cu puterea lui Dumnezeu. Curge tot timpul. Non-stop. Dar până nu ești conștient de ea și până nu te duci ca să bei, cum Domnul Iisus zice, cei care vă este sete, veniți și beți, până nu faci asta, pentru tine ca și cum nu există. Adică pentru mine era izvor, curgea, dar pentru mine ca și cum nu exista, nici nu puteam să beau din izvor respectiv. În Marcul 9, de unde să citesc, hai să citesc versetul 25. Îndată tatăl copilului a strigat cu lacrimi, cred, Doamne, ajută-ne credințe mele.
Când a văzut Iisus că norodul vine în fugă mare peste el, a mustrat Duhul necurat și a zis: duc muncii suri, îți poruncesc să ieși din copilul acesta și să nu mai intri în el. Și Duhul a ieșit țipând și scuturându-l cu mare putere. Copilul a rămas mort, așa că mulți ziceau a murit. Dar Iisus l-a apucat de mână și l-a ridicat și el s-a sculat în picioare. Când a intrat Iisus în casa, ucenicii l-au întrebat deoparte: noi de ce n-am putut să scoatem Duhul acesta? Acest soi de dragi, le-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Ucenici aveau deja autoritate de la Domnul Iisus. Se duceau deja în lucrare și au văzut deja manifestarea puterii lui Dumnezeu. Dar în ziua respectiv au întâlnit un caz unde copilul nu a fost vindecat. Copilul nu a fost eliberat. Dar cu diferență, Gehazi s-a dus la stăpânul lui și a zis: copilul nu s-a trezit. Ca și cum e o finalitate. Copilul nu s-a trezit. Nu și-a pus întrebare de ce nu s-a trezit. Dar ucenicii Domnului Iisus, când copilul nu a fost eliberat, s-au dus la Domnul Iisus și au zis: nu. Ok, tu ai făcut, ești Domnul nostru. Dar nu. De ce nu am putut? Și Domnul Iisus le dă răspunsul. Domnul Iisus îți va da răspunsul când tu o să-L întrebi: Doamne, de ce nu pot? De ce nu reușesc? Pot să aleg să fiu ca un Gehazi. Copilul nu se trezește. Nu știu care este copilul. Sau care este situația care nu se schimbă. Și pot să spun că nu s-a schimbat. Asta e. Ești un Gehazi când faci asta. Sau pot să fii ca ucenici care spun: ok, am încercat să fac ce trebuia să fac. Dar nu se întâmplă nimic. Doamne, de ce nu am putut? Și dacă îl întrebi în mod sincer, și dacă o zi, 2 zi, o săptămână, poate chiar dura luni, dar în mod sincer și spui: Doamne, vreau să știu de ce nu pot, îți va răspunde. Pentru ucenici le-a zis: da, ați scos, dragi, ați vindecat, dar trebuie să înțelegeți, ucenicii mei, împărăția întunericului există niveluri, există graduri, există diferite soi, diferite categorii. Și asta nu ați întâlnit încă. Și această categorie, dacă nu practicați rugăciune la un anumit nivel, nu puteți. Chiar dacă aveți autoritatea. Dar dacă nu practicați anumite discipline până la un anumit nivel, nu o să funcționeze cu astfel de categorii. De ce nu putem? Pentru că modul nostru de a ne ruga, de multe ori ne limităm pe noi și nu lăsăm pe Dumnezeu să lucreze. Acest soi decât prin rugăciune și post. Te încurajez, mă încurajez și pe mine să înțeleg că nu există o situație, nu există o problemă care să reziste stabilinței rugăciunea unui credincios. De aceea Iacov zice: mare putere are rugăciune stabilitoare a celui neprianit. Și toți am fost socotit neprianit dacă n-am crezut în Iisus Hristos. Dar va trebui să evităm să fim ca niște Gehazi, dar să fim ca ucenici care zic: de ce n-am putut? Și el zice: rugăciune, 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 rugăciune. Îl vedem pe Elisei care se roagă, nu funcționează, nu se descurajează, se duce prin casă, face o pauză și apoi se întoarce din nou și se roagă. Te întreb, când a fost ultima dată? Când te-ai rugat și ai văzut că nu se întâmpla nimic, ai zis: ok, mă duc, fac un pic o pauză și mă întorc din nou și mă rog. Știm să facem pauzele de cafea. Dar pauzele de rugăciune. Adică te rogi, faci o pauză, doar ca să te întorci, să te rogi mai mult. Deci pe unde ai văzut asta? Mulțumesc că ai întrebat. Dacă n-ai întrebat, mă întreb pe mine. Am văzut asta la Elisei. Dar am văzut asta și la Domnul Iisus.
Ghețiman. Rămâneți aici până o să mă rog. Se duce acolo, se roagă. Și apoi se întoarce la ucenici și le găsește dormind. Asta era pauză. Apoi se întoarce din nou, se roagă și la un moment dat ajunge într-un chin și intensitatea rugăciunii lui se urcă și mai mult. Ne rugăm, dar pas în același intensitate. Asta e o altă problemă. Se duce, le găsește din nou și o altă pauză și se duce a treia oară, se roagă. Îi apare un înger, se întărește și când se ridică zice, ok, acum putem merge în victorie. Dumnezeu să ne ajute să ne rugăm așa. Hai să ne ridicăm.